Mulțumesc, Ioana, și vedem acum scene filmate cu forțele de ordine din Germania, care de zile întregi încearcă să evacueze un sat. Ecologiștii care se opun extinderii minelor de cărbune din zonă refuză să părăsească satul, au atacat forțele de ordine și peste 70 de polițiști au fost răniți în urma confruntărilor. O problemă în plus a apărut însă odată cu ploile torențiale din ultimele ore, care au făcut ca terenul să fie instabil, iar polițiștii abia au reușit să se țină pe picioare, nici de cum să impună legea.